uscai boabe de secară, pe cuvânt e lichioan, văd lătii cinstit, cu coană, cu dupâți, cu tot ce vrei. Dar furnica harnică are un ponos al ei, nu-i din fire darnică. Părerea lui George Dăvârceanu, că puteam și eu să adun o grămânță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată și apoi umple lumea toată că m-am dus și i-am cerut. Văd că te dai mare cu cunoștințele tale și ești ca un în fată. Ca să vedeți că și eu sunt un băiat citit, propun să ascultăm părerea unui poet contemporan, care este și ministrul al culturii. Părerea lui Boris Foc. E doar lucru cunoscut. Dar nu vreau să împrumut. Astă vară, ce ai făcut? Am cântat. Acum joacă. E că jucă. Joacă, nu mă enerva. Că-s nervos. Îmi dai ori? Ba, ești zgârcită. Dar o să te întinzi puțin. Și agățând vioara în grindă, greieruș făcă furnică. Începu să o destindă și-a bătut-o zdravă în vere. Apoi s-a oprit. Amândoi se dă la munte. Ei, acum am îndrumut țărioară. Cu plăcere. Ce spun faulele? Ai auzit? Așa ca cu câte de-am muncit. Greierașul,